Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Gemeni pentru luna septembrie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC ca să dispară scrisul. Zodia Gemeni, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un geamăn. Vom începe cu energia curentă pentru această perioadă, să vedem ce se îndreaptă către voi, iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică, dar până atunci, cei din Zodia Gemeni se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna septembrie, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi, vom vedea și cum veți rezolva aceste situații. Energia generală pentru Gemeni, regina de cupe. Mai căzut cupele și la alte zodii, se pare că este o lună a dragostei sau a emoțiilor. Regina de cupe este cel mai sensibil personaj al tarotului. Ea are o inimă mare deschisă, dar oare cui oferă această iubire? Este o iubire necondiționată. Uneori se sacrifică din iubire. Regina de cupe oferă aceste emoții până la epuizare. Oare merită efortul vostru? Oare merită aceste emoții să fie oferite? Haideți să vedem, Gemenii. Dacă tu primești aceste emoții din partea unei femei, iată un alt scenariu. Ori tu oferi această dragoste, ori cineva ți-o oferă ție. Ce se întâmplă? Este o dragoste, vorba de o relație amoroasă. Se poate dragostea unei mame, unei prietene, unei colege. Regina de cupe iubește. O împlinire emoțională mai vedem pentru o femeie care va avea o satisfacție. Poate se îndrăgostește, avem soarele, este de bun augur în luna septembrie, dragostea apare cu o împlinire, căldură, lumină în inima acestei femei. Dacă tu ești femeia Gemeni, te vei simți foarte bine acasă în inima ta. Mai vedem aici o mamă care are de face cu un copil pe care îl ocrotește, pe care îl ajută, căruia îi oferă ceva. Dacă nu ai copii, poate că ești chiar tu această femeie îndrăgostită. Luna răsturnată, pentru ea iese lumina. Iese soarele pe strada voastră. Atunci când luna răsturnată, luna apune, ce se întâmplă este că răsare soarele foarte frumos, v-a văzut? Apune luna și răsare soarele. Iată, situațiile incerte se vor da în lumină, aici lucrurile ascunse și poate chiar secretele se vor da pe față, dar această femeie va fi mulțumită și satisfăcută cu un adevăr, ceva care iese din umbră. Poate că ea scoate din umbră această iubire, o declarație de dragoste să fie a unei femei. Și cui face ea această declarație de dragoste? O poate face oricui. Unui copil, unui iubit, unui amant, unui părinte. Femeia își declară iubirea cu inima deschisă și este foarte, foarte mulțumită și pe față își declară această iubire sau ea primește o mare atenție emoțională. Ce cade la spatele vostru, inima rănită cade la spatele vostru, o vindecare în inima acestei femei, vedem. Cine se vindecă în femeia geamăn? Cine se mai vindecă poate și bărbatul geamăn dacă această femeie vine și aduce iubirea. O iubire vindecătoare. Inima ta este plină de satisfacție în această perioadă. Uiți de toată tristețea. Iese soarele după furtună, după ploaie, după plâns, după lacrimi, iese zâmbetul pe fața geamănului, fie că sunteți femei sau bărbați. Greutățile cad la spatele vostru. O perioadă foarte frumoasă, înfloritoare pentru gemeni avem aici, în care greutățile și tristețea le lăsați în urma voastră. Foarte frumos pentru gemeni. Și pajul de bâte în poziție răsturnată, vă spuneam, poate această femeie oferă dragostea ei unui copil, acest copil care a făcut ceva el, poate o prostie aici sau a adus o greutate,
Cade această greutate adusă de copil la spate, copilul vine, iată, pe față cu un adevăr, poate își cere iertare, poate se vindecă acest copil, poate să fie și o vindecare a unui copil, întoarcerea acasă a unui copil, dar nu la toți va fi acest lucru. Mai vedem cum o femeie lasă la spate imaturitatea sau pe o persoană imatură. Această femeie lasă la spate pe persoanele care i-au adus greutăți aici și care nu au dorit să se supună și au adus niște nemulțumiri, niște tristeți, îi va lăsa în urmă. Dacă este un copil, îl va ajuta să se ridice. Dacă este un alt personaj care nu dorește să se ridice, îl va ignora total, pentru că ea nu mai dorește să se sacrifice pentru aceste persoane și iată, poate să fie la locul de muncă o colegă, un coleg care face năzbâtii pe acolo și te deranjează, îl vei ignora. Dar tu vei fi cu inima mulțumită. Mai vedem cum lăsați la spate o aventură iarăși. Cine este cazul? Bineînțeles că nu aveți cu toții viețile la fel. Eu văd foarte mult în cărțile de tarot și vă voi da mai multe scenarii, așa cum v-ați obișnuit. Voi trebuie să luați numai și numai ceea ce vă aparține. Urmați-vă firul poveștii voastre ca să aveți cu ce să rezonați, că nu o să puteți să rezonați cu toate poveștile. Poate unii dintre voi, dar nu toată lumea. Deci această mulțumire emoțională poate să vină din mai multe direcții. De la iubire amoroasă, în familia voastră, la un loc de muncă, se pare că puneți la punct o persoană care v-a adus niște lacrimi. Dacă este în familia voastră, această persoană se va redresa. Dacă este din altă parte, nu va mai primi atenție. Să mai vedem ce se îndreaptă către voi în luna septembrie, Gemenii. Optul de monede, vă veți vedea de treaba voastră, vedem ucenicul, acel copil, dacă este vorba despre un tânăr, va face o îmbunătățire, se va ocupa de un aspect din viața sa pentru a învăța ceva nou și iată cum se dă pe brazdă. Dacă nu este vorba despre un copil, poate ești tu această persoană care te vei preocupa de ceva care ține numai și numai de evoluția ta personală, te ocupi de tine. Dacă este vorba despre un loc de muncă, vedem un loc de muncă care aduce niște promisiuni, dar trebuie să te mai perfecționezi aici și persoana care își dorește un loc de muncă mai bun trebuie să mai învețe ceva. În curs de perfecționare, ucenicul învață ceva nou și se ține de treabă. Mai vedem alte persoane care trebuie să țină pentru ele ceva anume. Dacă aveți un proiect care puneți dragoste, va ieși la lumină acest proiect, dar începutul trebuie să-l țineți pentru voi. Da? Vorbiți mai puțin ca să aveți o satisfacție mai mare. Pe cineva care îi spuneți niște vorbe, le va duce mai departe și parcă pune așa o energie banală în aceste chestiuni. Ucenicul păstrează pentru el până când va veni momentul să dea pe față, când vor merge lucrurile foarte bine, atunci veți spune pe față. Vorba de un proiect de afaceri, de muncă, o perfecționare, o avansare, poate nu spuneți încă până când nu sunteți siguri ca să vă meargă bine. Magicianul, clar, să aveți o vreme mai bună după o perioadă de tatonare și după o perioadă de început, în care voi aici aveți toate elementele necesare. Vă preocupă ceva și depuneți chiar un efort aici pentru a avea o viață mai bună, un progres pe domeniul financiar, pe domeniul joburilor și pe domeniul învățământului. Dacă este vorba despre o relație amoroasă de nou început, aici va trebui să lucrați cu această persoană, să vă cunoașteți mai bine, dar începutul se anunță a fi unul foarte promițător și avem steaua în poziție răsturnată, care ne arată că până să ajungeți voi acolo unde v-ați propus, drumul este destul de lung, însă este un drum care va fi presărat și cu realizări și cu încercări. Cu cât deveniți mai expert în acest drum, cu atât veți fi mai satisfăcut. Dar se cere un efort din partea voastră în acest nou început și drumul aveți de parcurs mai multe etape ca să ajungeți să vi se împlinească o dorință. Însă efortul vostru și măestrie este un drum în care este dovadă de măestrie aici, din partea geamănului. În ce domeniu al vieții tale este dovadă de măestrie? Acolo vei ajunge tu departe. Este iubirea, ești maestru, se pare că ești maestru în iubire în această lună. Ești maestru emoțional. Și ai magicianul care creează, dar ești la început de drum pentru că ai ucenicul, steaua este răsturnată, deci se anunță o întârziere,
timp în care vei avea tu timp aici să te ocupi de mai multe aspecte din viața ta. Hai să vedem ce va ieși din treaba asta. Gemeni, 4 de monede. Nu vei merge foarte repede. Bineînțeles că va trebui să te și protejezi. Vedem 4 de monede, personajul care ține banii deasupra capului, la piept și sub picioare. Dacă este vorba despre o chestiune materială, de job, de afacere, ia-o încet și nu investi foarte mult, ți se spune. Și poate chiar în iubire. Ține minte aceste cuvinte, nu investi mai mult decât poți pierde. Deci investește, dar cu măsură, pentru că, așa cum ți-am spus, este nevoie ca în acest drum să se parcurgă niște etape de dragoste, de carieră, de ce este vorba la fiecare, pentru că va fi altceva la fiecare dintre voi. Protejează-te și nu investi foarte mult, emoțional sau material. Judecata de apoi, până când nu se va da pe față această situație, până când nu se va face această declarație sau până când cineva nu te asigură. Deci, acum este perioada aceea a învățăcelului, a cel care este ucenic și are nevoie de timp să se perfecționeze. Iată, vine judecata de apoi care te va anunța când este momentul să dai aceste bariere jos și să faci un pas înainte. Sau când este momentul să ieși pe față, în fața lumii și să-ți anunți realizările sau să-ți anunți relația sau să anunți evoluția unei situații. Dar mai întâi stai și privește și nu trebuie să pui să-ți pui, cum se spune, toate ouăle într-un coș. Pune câteva ouă în coșul acesta ca să ai timp să vezi ce se întâmplă cu ele, dacă se mulțesc sau nu. Și avem spânzuratul în poziție răsturnată, o deblocare de situație pentru gemeni. Cu o perspectivă foarte frumoasă, dar lucrurile vor merge încet în această lună. Este o perioadă de început, este o perioadă de evaluarea unei situații ca să știi ce ai de făcut pe viitor și se pare că până la sfârșitul lunii veți ști ce aveți de făcut, vă veți debloca și se vor da pe față aceste chestiuni. Iar voi veți lucra la ceva aici pe cont propriu, după care probabil că este posibil să mai lucrați și cu alte persoane, dar începeți pe cont propriu. Dacă e vorba de iubire, nu puteți să fiți doar pe cont propriu. Într-o iubire sunt două persoane, dar abțineți-vă să declarați lumii această iubire sau să spuneți celor din jurul vostru despre ce se întâmplă în iubirea voastră sau în casa voastră sau în afacerea voastră. Țineți mai mult pentru voi că este mai bine în această perioadă. Veți spune lumii când va fi momentul potrivit. Ce cade în temerile voastre pentru gemeni în această perioadă? Regele de spade este nemilos, este inflexibil. Vă spuneam să nu discutați cu alții despre planurile voastre, pentru că iată regele de spade este cineva care nu este capabil să negocieze. El vrea să aibă întotdeauna dreptate, este masculin, poate să fie un bărbat, care această femeie îl tolerează foarte mult, el este căpos, va fi împotrivă dacă este bărbatul tău și tu ai anumite planuri pentru tine personal sau pentru casă, cine știe ce planuri ți-ai făcut și acest bărbat, dacă ești cu el într-o relație de lungă durată, bineînțeles că nu te va înțelege foarte mult, dar tu ești optimistă și lucrezi acolo la ceva până când îi vei spune pe față că nu o să mai aibă încotro și va trebui să accepte. De aceea spuneam să nu-ți pui inima pe tavă, pentru că ai această tendință. Poate să fie acest rege de spade un iubit, dar nu prea are el așa inimă de iubit. Este mai mult un personaj care se pune de acord mezișul, care îți dictează ce să faci, vrea să fie în control. El comunică, nu negociază. Dacă este vorba despre afaceri, vă dați seama că acest personaj dorește să dețină controlul aici, să dea indicații. Poate este la locul de muncă un șef, un director, un personaj care are de-a face cu legea, o autoritate. Regele de spade este cel care nu se ia după nimeni, nu acceptă compromisuri, dar în această citire pentru voi este ușor, poate ca un dictator aici, pentru că ne cade în temerile voastre, da? Deci vă este teamă de această persoană. Poate să fie și de gen feminin, dacă are o funcție foarte mare. Funcția de rege este, poate, în funcție de conducere, această femeie care are o energie masculină,
poate să fie și femeie, dacă e din familia ta, dacă este iubit, soț, ce știe ce este, și oferi tu toate așa pe tavă, el este inflexibil. De aceea spuneam să păstrezi mai mult pentru tine anumite chestii, că nu va fi de acord acest bărbat. Avem hermitul aici, parcă nu este înțelept. Parcă acest bărbat ai pretenția să fie înțelept și este în lumea lui în această perioadă și ai în temerile tale, iată. Înțelepciunea este ușor, parcă dorește însingurare, stă așa deoparte și privește și analizează și bagă strâmbe acolo, acest bărbat. Și ți este teamă să nu cumva să ți-l îndepărtezi prea mult. Nu o să se îndepărteze foarte mult, pentru că dacă tu ești femeie, ai o inimă foarte mare, oferi căldură și iubire acestui bărbat care nu te înțelege foarte mult, dar, așa cum spuneam, fii foarte precaută și reținută că tu faci ceva. Și dacă tu ești acest bărbat, în temerile tale este că o să rămâi singur. Dacă ești bărbat, ai teamă de singurătate, ia uite aici. Dar o să te deblochezi și tu, pentru că întâlnești o femeie în această perioadă care este drăgăstoasă. Da, și tu va trebui să mergi pas cu pas, să te protejezi aici. Și mai vedem cum nu te vei sacrifica, te vei debloca și îți vei da seama de o situație. Și avem 6 de cupe. Vă mai spuneam la începutul citirii că este vorba despre un copil. Copiii cad în temerile voastre, dar numai cei care știți că ați avut o problemă. Dacă n-ați avut o problemă cu copiii, nu trebuie să rezonați cu această energie. Copilul aici vedem că cere sfatul părinților, care îi cam este teamă copilului să ceară sfatul părinților, deși ar trebui să ceară sfatul. Vedem că mama îl va ajuta foarte mult, tata mai puțin, este un tată mai sever aici, însă mama îl ajută pe copil și îl protejează chiar și de gura tatălui. Mama și copilul au un secret ceva. Haideți să vedem abordarea conștientă pentru gemeni în luna septembrie. Dacă vă plac aceste citiri și ați urmărit până în acest moment, nu uitați să lăsați un comentariu. Ador comentariile voastre. Dați un like de apreciere dacă vă place și nu uitați să vă abonați. Abonamentul vostru este de fapt cel mai important. Este gratis ca să vadă YouTube-ul când fac și eu datorii aici. Știți cum este? Omul este abonat la 7000 de canale și se uită, îi place, nu-i place, trece așa mai departe. Camizeia este acolo pe YouTube, o găsim, nu-i așa? Dar YouTube-ul se uită, să știți, și contează câte abonamente are persoana, câte like-uri, câte comentarii puneți. Abonați-vă, este gratis. Dacă doriți și 3 personale, m-ați întrebat cum să dați de mine, este linkul direct al meu de Messenger, postat aici mai jos, apăsați pe săgeată, este în descrierea videoclipului meu, ca să știți că ajungeți la mine direct. Nu mă căutați după nume, căutați-mă pe linkul pe care eu l-am postat aici de desubt. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore, foarte, foarte complexe, bineînțeles virtual contra cost. Haideți să vedem. Abordarea conștientă la gemeni. Pentru luna septembrie, judecata de apoi v-a căzut de 2 ori, judecata de apoi, iată ce frumos în picioare, veți avea o epifanie, vă veți da seama de un adevăr care vă va elibera, vedem, dintr-o strâmtoare, iată ce frumos, și aveți și magicianul, cu un nou început și cu posibilități, vedem, foarte frumos, aveți soarele care vă aduce o lumină în viața voastră și judecata de apoi, o realizare finală într-o chestiune în care o să spuneți, aha, acum am înțeles, iată, sunt liber, nu mă mai ține strâns, constrâns această chestie care nu știam. Deci, judecata de apoi vine și aduce o clarificare, mai poate să vină și să aducă o împăcare cu cineva. Judecata de apoi poate să vină o persoană care revine în viața voastră, de care vă este teamă, pentru că vedem că a fost inflexibil, sau dacă este bărbat sau femeie, parcă a spus că nu mai vreți să aveți de-a face cu această persoană, poate să revină în viața voastră, dar trebuie să fiți reținuți. Vedem noi începuturi aici și mai vedem împăcări. Dar nu o să aveți foarte multă încredere în acea persoană până când nu o să vedeți că este ceva schimbat sau că este o persoană sinceră, cu intenții favorabile. Judecata de apoi face o clarificare pentru voi. Din punct de vedere mental, o să dezgropați și ce a fost îngropat și veți analiza pe toate părțile. Regina de cupe în poziție dreaptă, o femeie care în sfârșit emoțional se vindecă. Ați început citirea cu Regina de cupe
în picioare, terminați citirea cu Regia de Cupe în picioare și de 2 ori judecata de apoi în picioare. Iată ce frumos a spus. De ce citesc cărți răsturnate? Pentru că mi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult în aceste cărți de tarot, în care deja văd foarte mult, dar vă cad în picioare aceste cărți, ceea ce înseamnă o mare, mare împlinire emoțională pentru această femeie care a avut ceva ea de făcut aici, niște chestii, a cercetat ea niște chestii emoționale în legătură cu un bărbat sau cu un copil sau cu un superior. Bărbat poate să fie soț, iubit sau altcineva, nu neapărat iubit, îndrăgostiții. Haideți mă că terminați cu dragoste, se mai termină și în dormitor dacă este vorba despre relații amoroase. Această femeie în sfârșit îl înduplecă pe acest bărbat, îi oferă iubire, îi oferă o nouă șansă bărbatului. Femeia geamăn îți oferă o nouă șansă, un nou început, te iartă, te primește înapoi, se deblochează, aduce iubire, lumină. Dacă ești cu o femeie geamăn, du-te și împacă-te cu ea, cere-ți iertare că te primește înapoi. Dacă tu ești femeia geamăn și nu-l mai primești înapoi pe acest rege de spadă care poate că nu a știut să-ți ofere emoțional, poate găsești pe altcineva, dar îți cade în abordarea conștientă, vei ajunge la concluzia că dragostea ta până la urmă merită. O să mai treceți și prin dormitor unele dintre voi acolo și până la urmă este frumos, așa parcă simt cineva te scoală noaptea din somn ca să faci amor dacă ești femeie. Uite, vezi ce frumos pentru tine. Dragii mei, gemeni, nu plecați, urmăriți în continuare citirea metafizică. Vom vorbi astăzi despre câteva lucruri importante, așa cum vă întreabă Camizeia de obicei. Sunteți creatorii proprii voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Vom întreba tarotul nostru multidimensional transparent astăzi. Voi forma aceste imagini pe această coală albă de hârtie, le voi interpreta intradimensional și vi le voi arăta și vouă. Omul spune, cine mă să fie creator? Eu sunt la mâna destinului, că dacă eram eu creator, îmi cream o viață. Omul dorește să afle viitorul, să-și cunoască rostul vieții, să știe cum să iasă din anumite situații. Și în loc să se uite în situația sa prezentă, la ce se întâmplă în viața sa și să analizeze situația pe toate părțile ca să înțeleagă ce trebuie să facă, omul caută răspunsuri în lucrurile mărețe. Să-mi aflu viitorul, ca să știu menirea mea pe acest pământ, că poate așa, doar o să-mi împlinesc această menire, dacă o știu dinainte, să le spună cineva. Se fac acum tot felul de chestii, numerologie, stelele pe cer, cărți de tarot, le facem cursuri nemaipomenite de practici antice, chinezești și japoneze și de toate naționalitățile, care te învață cum să-ți descui viața, cum să-ți găsești rostul, cu ce te potrivești, cum să aduci abundența, să deschide portalele norocului și mai departe. Și omul face toate aceste lucruri și este încântat. Și pe urmă se întreabă, precum personajul din Caragiale, dar eu cu cine votez? După ce am făcut toate aceste învățături și cunoașteri, eu ce fac acum? Ajungi din nou la punctul din care ai plecat. De ce? Este frumos să facem aceste practici, meditații, afirmații, tot felul de chestii care ne ajută pe noi să ne simțim bine și poate să deviem puțin de la ceea ce se întâmplă în viața noastră. Și când este omul să uită la ce se întâmplă în viața, zice, bă, mie nu-mi convine asta. Nu-mi convine să mă uit la chestia asta, că nu-mi place. Să-mi spun cineva în meditații, așa un scop al meu măreț în această lume, de vindecător, de înțelept al pământului. Da. Tot înapoi mă întorc de unde am plecat și tot nu știu ce să fac mâine dimineață când mă trezesc din somn. Spune Camizea ce să faci. Indiferent câte cursuri de specializare faci și de trezire spirituală, tu ce trebuie să faci clar și concret, da? Trebuie să te uiți la ce se întâmplă în viața ta.
Acolo este descifrarea tiparului karmic la realitatea zilnică, spațio-temporală în care trăiești și nu la alte vieți și nu la acașuri și cine știe ce portaluri energetice, pentru că viața ta se întâmplă aici și acum. Și toate aceste portaluri sunt automat deschise pentru toată lumea, nu trebuie să-ți deschidă nimeni nimica, nu trebuie să-ți șteargă nimeni nicio karmă, nu trebuie să-ți deblocheze nimeni chakrele. Trebuie să analizezi tu cu mintea ta și cu inima ta ce se întâmplă în viața ta, ca să înțelegi. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Mintea și inima, pentru cei din zodia Gemeni, mintea superioară, este prezentă în mintea ta automat, dar dacă ai o gândire negativă, dacă te obsedează anumite lucruri, oamenii sunt obsedați de relații, în telefoane, cu blocări, cu neblocări, cu cine știe ce agitații care vin prin aceste telefoane, nu mai sunt capabili să se uite în viața lor reală, să uite pe tot felul de bazaconii. Ce se întâmplă în viața ta reală? Ce ne spune mintea superioară? Unde este focusul tău mental? Pe unde trebuie să fie? Ia să vedem pentru Gemeni. Patrul de monede. Îți spuneam și în tălmăcirea generală ți-a căzut patrul de monede. Îți cade și aici. Tot patrul de monede, tot cel care are moneda deasupra capului, la piept și sub picioare. Ceea ce înseamnă reținere. Abține-te. Abține-te, da? Să împărtășești gândurile tale, să dai prea mult dragoste, informații, afirmație. Abține-te să dai foarte mult și păstrează mai mult pentru tine. Protejează-te. De ce? Ca să-ți fie ție bine, mental. La ce te gândești? Te uiți foarte mult în afara ta. Ce are ăla, ce a făcut ăla, ce lucruri mărețe se întâmplă în lume. Bă, dar stai puțin, dar poziția, dar ce fac pentru mine, pentru protecția mea și pentru viitorul meu? Da, trăim în prezent și trăim momentul și ne bucurăm de viață, dar ți spune aici că trebuie să te mai gândești puțin și la viitorul tău și să protejezi anumite resurse. Mentalul tău să fie focusat pe situația ta, care să fie sub control. În ce sens? Să nu cheltui foarte mulți bani, să te bagi în relații din astea în care te epuizezi. Am văzut că luna asta scade bine dragoste, dar spunem în general, scade patrul acesta de monede. Scade luna pe mentalul tău foarte frumos. Luna pe mental aici reprezintă deschiderea ochiului minții. Practic, ochiul al treilea este deschis în această perioadă. Nu trebuie să vină cineva cu un ritual magic să ți-l deschidă. Este deschis automat. Toți oamenii au al treilea ochi mental, dar uneori nu știm să privim prin el pentru că ne uităm în alte direcții. Tu vei privi prin acest ochi al treilea și vei avea o intuiție desăvârșită cu condiția să te protejezi pe tine și pe cei din jurul tău, da? Deci chiar dacă vedem anumite lucruri, trebuie să le ținem pentru noi. Pentru tine, secretul tău al acestei comunicări divine. Uneori oamenii încep și spun, vai, eu știu cu tare și cu tare și încearcă să învețe pe alții. Nu trebuie să înveți pe alții. Lucrurile divine care vin prin mintea ta vin să te ajute pe tine personal. În momentul în care te ajute pe tine, poate le poți spune și la alții, dar fiecare persoană trebuie să-și ia informațiile prin canalele sale proprii de comunicare, spune mintea superioară, iar tu vei avea canalul tău. Foarte frumos și vei spune vorbe de iubire. Tot ceea ce vei spune tu să fie vorbă de iubire, din inimă. O să vedem imediat ce spune și inima, dar mentalul te va duce pe tine aici foarte frumos. Cred că mulți dintre voi o să ajungeți și prin 5D, văd, dar protejați-vă. Mulți oameni care ajung în a 5-a dimensiune rămân blocați pe acolo, bâșbâie pe acolo și nu le face bine acest lucru. Văd că voi, dacă aveți vise, dacă aveți niște experiențe extrasensoriale, nu vorbiți despre ele. Sensiile pentru voi deocamdată, pentru că dacă începeți și vorbiți despre ele, lumea o să bage energie negativă. Așa că, cu cât mai mult le țineți pentru voi, cu atât mai departe veți merge, iar celorlalți trebuie să le spuneți anumite învățături pe care voi le primiți, dar, cum să spun, aveți grijă cum le spuneți. Mai mult spuneți vorbe de iubire. Aceste învățături trebuie spuse celorlalți, dar nu dezvăluim foarte mult, da? Deci este un tâlc aici. Dacă vrei să protejezi sau să ajuți pe cineva, spune vorbe din inima ta. Însă nu-i spune secretele tale. Secretele tale trebuie să fie păstrate cu strășnicie în acest moment și tu vei avea canale deschise de comunicare.
îți deschizi și inima, vedem. Deschiderea centrului inimii foarte mare. Protejează-te. Ai ochiul al treilea deschis, iată, de cade luna, care îți arată pe mentalul tău ceea ce este excepțional, cu condiția să nu vorbești despre aceste lucruri și inima trebuie să o ai deschisă. Să oferi iubire, iubire necondiționată, pentru că tu vei primi această energie în inima ta. Ce se întâmplă cu energia universală când pătrunde prin creierul nostru și înțelegem anumite lucruri, ne dă o stare de extaz. Da? Deci exact cum faceți practicile acestea ezoterice, că te duci undeva și asculți o meditație sau cine știe ce hipnoză faci și îți dă o stare de extaz, le vei face singur, prin canalele de comunicare cu mintea superioară, vei avea niște sincronicități, dar nu trebuie să vorbești despre ele. Multă lume spune, vai, am văzut 11-11, am văzut cu tare, taci din gură, vezi 11-11, vezi anumite numere, uită-te și ține-le pentru tine. Nu este să fie spuse. Dar oferă dragoste, oferă emoții pozitive. Inima, ia să vedem, este inima de acord cu mintea? Pentru gemeni. Wow, ne cade curcubeul. Dar inima ta te va îndemna la acțiune, să știi. Că trebuie să faci o acțiune care să mulțumească pe cineva. Nu este de ajuns să oferim vorbe de iubire, să oferim iubirea, trebuie să și facem niște acțiuni în acest sens pe care trebuie să le faci din inimă. Ce acțiuni trebuie să faci tu? Îți vor aduce un mare echilibru. Wow, și scade regele de spade în inima ta. Îți aduce aminte de regele ăsta de spade care îți scădea în temerile tale, care este un personaj inflexibil și care nu dorește să asculte de nimeni, îți scade pe inima ta. Că trebuie să faci o acțiune, tu aici, dar știi cum faci cu acest bărbat? El să nu știe. Trebuie să faci tu ceva, el să nu-și dea seama că faci ceva. Îi accepti, te uiți la el, spui ca el și faci ca tine. Îl lași să-și exprime acest comportament rece, tăios și de tiran pe care îl are, dar tu trebuie să-l iubești pe acest om, în ascuns, pentru că el să se liniștească. Știi cum se spune? Roagă-te pentru dușmanul tău. El nu este un dușman, este un om de care ai o oarecare teamă. Trebuie să te apropii de acest om. Mulți dintre noi avem pe cineva în viața noastră, fie că este la serviciu sau acasă sau cine știe unde, ce, wow, eu nu pot să suport pe ăla, că este, n-are, domnule, este căpos, n-are sentimente. Acceptă-l. Acceptă-l, spune inima ta și lasă-l să fie așa cum este, oferă iubire și chiar trebuie să faci o acțiune aici, dar o faci ca, îți spui ca el și faci ca tine. Nu trebuie să intri în conflict cu această persoană. Și mai vedem muntele Hermitului, deci vă cad aceleași cărți în inima voastră, este cineva. Iată muntele Hermitului care este înstrăinat. Aveți Hermitul și Regele de Spade și aici aveți muntele Hermitului și Regele de Spade. Aceleași cărți în două taroturi diferite ca să vedeți ce frumos, ce frumoase este arta tarotului în care se repetă anumite cărți în simboluri. Aceste cărți au simboluri diferite. De exemplu, aici avem muntele, care reprezintă muntele Hermitului. Și, bineînțeles, Regele de Spade, care este același. Ia uitați-vă, din inima voastră trebuie să pornească o acțiune care trebuie să liniștească pe cineva. Pe cine? Pe acest Rege de Spade, care n-are emoții, acest personaj, deci va trebui să spuneți ca el să faceți ca voi. Și muntele Hermitului, înțelepciunea. Iată, înțelepciunea tăcută, în care nu intrăm în conflict cu persoanele căpoase și inflexibile, ci îi lăsăm să fie. Îi iubim în tăcere și, bineînțeles că nu trebuie să ascultăm orbește de ceea ce spun ei, dar îi acceptăm așa cum sunt și noi ne continuăm drumul nostru. Iată, inima ta trebuie să accepte o astfel de persoană. Și chiar să faci ceva ca această persoană să se liniștească. De exemplu, dacă ei îi spun ție și te obligă să faci anumite lucruri, nu le faci, dar nu discuți despre ele. Faci ceea ce știi tu că trebuie să faci și tăcerea este de aur aici. Iar acestei persoane nu îi spui decât vorbe de iubire. Fie că le vrea, fie că nu le vrea. Ghizii spirituali. Ce ne spun ghizii spirituali? Optul de bâtaie. Ghizii spirituali vin și te ajută în multe situații din viața ta, dar omul spune, ce să fac ca să-mi ascult și eu ghizii spirituali?
Ei sunt lângă tine, însă trebuie să ai mintea tăcută ca să-i poți auzi și ca să poți înțelege acele mesaje care vin de la ghizii tăi și care te vor îndemna. Vor trimite în viața ta pe cineva care te va debloca dintr-o chestiune. Unde o deblocare ne cade iarăși pentru voi, îți mai cădea și spânzuratul aici răsturnat, dacă ți-aduce aminte, cu judecata de apoi, care reprezintă o deblocare finală. Ghizii spirituale spun că cineva chiar va fi îndemnat de univers să vină cât mai repede să te ajute să te deblochezi într-o situație. Și cu cât vine acea persoană, este împins de ghizii spirituali să vină să te ajute. Și avem patrul de spade, este o persoană care vedem că din nimic face acest lucru. Această persoană se va ridica. Cineva care nu poate să facă, deci probabil că ești blocat, nu știi ce să faci, nu poți să faci sau nu ai energie să faci un anumit lucru care trebuie făcut, vine cineva și îl face pentru tine. Ia uite ce spun ghizii spirituali, dar de ce îl face pentru tine? Pentru că îi ghidează pe ei universul să facă o acțiune care te va debloca pe tine într-o chestiune în care tu nu poți să faci această acțiune. Ia gândiți-vă voi ce v-am spus acum și aplicați în viața voastră, se va aplica într-o chestie măreață sau într-o chestie minoră. Nu trebuie să fie acum ceva nemaipomenit. Poate cineva să facă ceva pentru tine. Un lucru mic sau un lucru mare, să-ți deschidă o ușă. Dar tu trebuie să recunoști când această persoană, și o să vezi ce frumos când începi să înveți să recunoști aceste energii, viața devine, cum să spun, distractivă, viața devine devine mai plăcută să înțelegi aceste sincronicități. Să spui, de unde a știut omul ăsta să facă asta pentru mine? Că era exact ceea ce aveam nevoie și eu nu puteam să fac. L-au împins de la spate ghizii spirituali. Acum știi. Să observi aceste lucruri și mai avem coasa. Coasa aici reprezintă o persoană care nu mai poate să facă nimic într-o anumită situație, dar nu că nu mai poate să facă nimic, nu mai este nimic de făcut într-o anumită situație, mai vedem o încheiere a unui drum pentru cineva și închiderea acestui drum imediat deschide un alt drum care este atât de rapid. Deci dacă în viața ta trebuie să se încheie ceva, poate trebuie să renunți la o persoană, cine știe ce persoană trebuie să dispară din viața ta. Și tu nu ai puterea, nu ai curajul sau nu poți să faci acest lucru. Cineva va avea grijă aici să manipuleze energiile în astfel încât tu să nu fii nevoit să faci acest lucru, îl va face altcineva pentru tine. Ce va face această persoană mai pentru tine? Face ceva care tu nu poți să faci. Orică nu poți, orică ți este teamă, orică trebuie să pierzi ceva și nu dorești să pierzi acel lucru. Cine vine și deblochează situația, o deblochează pentru că, iată, tu nu ai control. Vedem personajul care vine cu o mare energie să deblocheze un drum pe care tu nu îl poți debloca, iată, stai aici, neputincios, nu te poți ridica și apare coasa, nici nu ai șansă, nici nu ai cum să deblochezi această situație. Și pentru că nu mai ai nicio șansă aici, pentru că ai încercat totuși și nu a mers, ghizii spirituali vin și spun, lasă-mă, vine ăsta acum și face ceva pentru tine, ca tu să scapi dintr-o chestiune în care nu mai ai control și nu mai ai ce să faci acolo. Și iată cum această persoană va deschide o ușă pentru tine. Fie că este o ușă, poate chiar o ușă adevărată, cineva deschide o ușă când te blochezi undeva, sau poate este o ușă emoțională, o ușă materială, în afaceri, o binecuvântare, cine ce face, că tu nu poți face acel lucru și iată cum îl face Universul pentru tine printr-o persoană. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!